Mixerele planetare de la Techno Stamap. Tendințe în patiserie pentru 2024. O nouă eră de instabilitate economică globală. Pâinea feliată, invenția care a revoluționat industria de panificație. Bine v-am regăsit la Baking News! Sunt Ana cu știri proaspete pentru profesioniștii artei albe. Abonați-vă la canalul nostru! Nelipsite din bucătăriile profesionale și din laboratoarele de patiserie sau cofetărie, mixerele planetare sunt concepute pentru amestecul cantităților mari de materii prime. Sunt adaptate pentru a lucra cu aluat de orice consistență, compoziții moi pentru deserturi, creme din diferite lactate, maioneză, spumă din albuș de ou, sosuri. Compania Techno Stamap oferă pe piața de profil mixere planetare pentru producție la scară redusă, medie sau mare, toate echipamentele fiind robuste, fiabile și ușor de întreținut. Mixerele din seria C-Line 2 sunt destinate producției la scară redusă, fiind prevăzute cu accesorii multiple și ușor de înlocuit. Aceste mixere sunt ideale pentru amestecarea compozițiilor pentru umplutură gen musuri sau creme. Structura echipamentului este din oțel inox și plexiglas, cu un capac de plastic ABS termoformat rezistent la șocuri. O atenție deosebită a fost acordată și standardelor de siguranță, în conformitate cu reglementările comunității europene. Pentru capacitățile de producție medii și mari, compania italiană Techno Stamap a creat mixerele planetare Techno, acestea putând fi utilizate atât în laboratoarele de patiserie, cât și în cele de cofetărie pentru operațiuni de mixare mai delicate, la costuri de funcționare reduse. Echipamentele dezvoltate de Techno Stamap vă sunt oferite de compania Novapan din Brașov. Un studiu realizat de Taste Tomorrow desprinde cele mai importante 3 tendințe de consum pentru 2024 pentru industria de patiserie. Aceste tendințe sunt: tehnologia de top pentru o experiență de suflet, clasicul rămâne în preferințe, gusturile locale autentice. Mișcarea tech-inspired este forța motrice care modelează peisajul patiseriei în 2024 și se referă la satisfacerea dorințelor consumatorilor de noutate și inedit prin intermediul tehnologiei. În condițiile în care consumatorii moderni sunt irezistibil atrași de soluțiile inspirate de tehnologie care să le ofere o adevărată aventură culinară, patiserii ar trebui să ia în considerare potențialul ChatGPT ca un instrument revoluționar de inteligență artificială, susține Taste Tomorrow. Detalii despre celelalte tendințe pe artaalbă.ro. Un nou studiu de piață elaborat de experții Global Data Consumer Custom Solutions, specializați în consultanță pentru sectoarele retail, alimentație, băuturi și ambalaje, explorează cu atenție instabilitatea macroeconomică actuală și dezvăluie riscurile și oportunitățile generate în următorii ani pentru industria alimentară și a băuturilor. Cu o creștere economică mai puternică, dar și cu dobânzi mai mari și o inflație persistentă, cu evenimente extrem de perturbatoare cauzate de schimbările climatice și cu stres în lanțul de aprovizionare, alături de o scenă geopolitică extrem de incertă, se conturează o eră de instabilitate macroeconomică semnificativă denumită Marea Volatilitate de către Global Data. Experții în domeniu consideră că această mișcare reprezintă un nou superciclu macroeconomic care va crea un mediu de afaceri tensionat, caracterizat de fluctuații și nesiguranță, cu implicații profunde asupra industriei alimentare și a băuturilor și a obiceiurilor de consum. Mai multe pe artaalbă.ro. De la apariția pâinii în alimentația omenirii și până la varianta ei feliată, a fost nevoie să treacă o perioadă lungă de timp. Povestea pâinii feliate a început în 1912 în Statele Unite ale Americii, când oftalmologului devenit bijutier Otto Frederick Rohwedder i-a venit ideea de a construi un utilaj destinat tăierii precise a celui mai consumat aliment din lume. Înainte de acest moment istoric, brutarii se fereau să își felieze produsele de panificație pentru că, susțineau ei, pâinea feliată se învechește mult mai repede. Încrezător în șansele sale de succes, Otto Frederick Rohwedder demarează producerea unui prototip, dar pentru că este greu să se decide asupra grosimii feliilor de pâine, a alcătuit un scurt chestionar publicat sub formă de anunț în câteva ziare mari. În decurs de câteva luni, peste 30.000 de gospodine și-au spus cuvântul cu privire la grosimea ideală a feliilor. Munca lui Rohwedder avea să dea roade abia peste 16 ani, în 1928, când a reușit să construiască o mașină care nu doar felia pâinea, ci și o împacheta în hârtie pentru a-i păstra astfel prospețimea. Chillicothe Baking Company din Missouri a fost prima companie care a folosit mașina de feliat pâine inventată de Rohwedder. În numai câteva săptămâni, vânzările au crescut vertiginos, americanii fiind încântați de invenția care le oferea pâinea feliată uniform, fără niciun efort. Aflați toată istoria pe artaalbă.ro.
sursa de informare pentru brutari, patiseri, cofetari, ciocolatieri și gelatieri, de unde au fost preluate toate știrile ediției. Nu uitați să vă abonați la canalul nostru. Doamnelor și domnilor, să aveți o săptămână plină de artă albă. Sunt Ana și ne revedem săptămâna viitoare la Baking News.